Baby, te simt ca pe o amputare, năluca mea magică. Ești o eroare de sistem la morgă, nevroză și măcel. O crestătură. Sufletul tău îl cheamă pe al meu, liană strânsă în noduri de asfixie. Deliciul meu, sevraj de buzunar, cotlon de aortă portabil, plazma miobei, o mesteci tern, mă ghilotinezi. Te urăsc, dar și când nu te urăsc, e tot iubire. Ecorșeu de deșert, insomniac de cursă lungă, păpușa-i dezosată, mă jupoi, mă ridic din țesut. Algoritmul corporatist ți-l vinzi unui public de aplauze sintetice. Tura de la 9 la 5, sclavie la sfert de normă, litanii în abatorul de sticlă. Prins în proiecții, cinematograful gol, înșurubezi tahicardii în furculiță, cina ta tardivă. Execuți jertfa rumenită. Tu. Am scris cântecul acesta să te vânez, abraziv, până la calciul din os. Am sete de sânge hipnotic, să te bântui până la vertij. Glonț, fără pușcă. Pedalezi, vomitând silabe. Dialect de azil. Malad-salad. Greață și sevraj. Ura crește prin pereți. Se sfârșește iubirea, se încolăcește ura. Suntem același nod. Animalul meu, sunt delirul tău. Găsește muzica, notele, oprește-ți masticația. Balada psihiatrică, îți voi crește cuvintele. Maniac recidivist, prădător, trădător, fiară erotică, psihoză mlăștinoasă. Mestecă-mă până la dispariția speciei, baby, până la prăbușirea dragostei sub dinți de diamant. Digeră-mi inima în aritmie. Te voi iubi cu toate rănile, capitularea, până la ultimul oșcior al timpului. Te iubesc, dar te devorez. Abonează-te la Tezaur și Antologie pe Felicia Iancu.